Părinte, fraților și surorilor, Hristos a înviat! Mă bucur tare mult să mă aflu în mijlocul frățiilor voastre. Nu bine s-au terminat sărbătorile pascale și simțeam nevoia deja unei pauze, pentru că săptămâna trecută, tocmai întorși dintr-o experiență de vacanță, toată lumea a avut senzația că trebuie să recupereze acea săptămână și am recuperat-o prin muncă și prin activități, astfel încât atunci când la sfârșitul acestei săptămâni m-am regăsit aici la Londra, am trăit experiența unui refresh. E ca atunci când calculatorul merge foarte greu și trebuie să-i dai un refresh pentru ca ceva de acolo să meargă un pic mai repede, să meargă un pic mai bine, să fie un pic mai la dispoziția ta, aceluia care ai butonul în mână. Ca și calculatoarele, și oamenii au nevoie de acest refresh și ne place de foarte multe ori să spunem că mergem la munte sau la mare pentru a ne reîncărca bateriile, pentru a ne împrospăta forțele, că asta înseamnă de fapt a da un refresh. Uneori, din păcate, mai trebuie și câte o defragmentare ca să rămânem în aceeași zonă. O defragmentare care cere mai mult timp și probabil mai multă liniște. În mijlocul dumneavoastră însă am trăit un adevărat refresh duhovnicesc într-o duminică, cum este duminica aceasta a mironosițelor femei, într-o duminică în care tema aceasta a prospețimii este foarte actuală. Și este o temă centrală, aș îndrăzni să spun. Pentru că numim această duminică Duminica Mironosițelor, dar ce sunt mironosițele? Să știți că mironosițele nu sunt acele femei foarte vlavioase pe care noi le vedem de multe ori prin biserică sau prin afara bisericilor și pe care foarte des și foarte repede le judecăm ca fiind mironosițe. Adică când ceva nu ne convine la cineva foarte vlavios, îl denumim imediat mironosițe. Fundamental, mironosițe înseamnă purtătoare de miruri. Nu că ar fi fost o activitate specifică momentului în care s-ar fi scris Evanghelia. Nu erau niște femei care mergeau pe la morminte având miruri. Ci pur și simplu în viața Mântuitorului Hristos apare relatat acest impact pe care el l-a avut nu numai asupra ucenicilor săi apostoli, ci și asupra unui grup de femei care îl urmau, care îl ascultau, care se hrăneau cu cuvintele lui, care au luat parte la Evanghelia propovăduită de dânsul, care au văzut minunile pe care el le-a săvârșit și care, cu timpul, au ajuns și ele să propovăduiască după înălțarea la cer a Mântuitorului Hristos și după pogorârea Sfântului Duh. Aceste femei sunt cunoscute ca femei mironosițe datorită unui eveniment care arată cât de important este modelul lor pentru noi. Și de ce este atât de importantă această temă a prospețimii în viața noastră. Chiar dimineața învierii, în timp ce ucenicii, bărbați, de obicei cei mai curajoși de printre noi, erau ascunși, încuiați de frica iudeilor, câteva femei se gândesc că trebuie să respecte tradiția. Ce înseamnă a respecta tradiția iudaică atunci când cineva a murit? Să iei niște miruri și să te duci la mormânt pentru a stropi mormântul și eventual a unge trupul aceluia care murise nu de multă vreme. Când toți ceilalți erau înfricoșați, ele au găsit o fărâmă de curaj să meargă să facă ceea ce le cerea conștiința și ceea ce cerea tradiția. Au simțit ele că ceva în relația lor cu Hristos trebuia împrospătat. Mirurile sunt acele esențe frumos mirositoare care împrospătează aerul atunci când sunt eliberate. Și noi avem acum spray-uri din acestea cu care împrospătăm aerul prin locuințele noastre. Pe vremea aceea nu existau așa ceva, astfel că foloseau aceste miruri. E bine, mirurile pe care le foloseau mironosițele femei n-au mai ajuns să-și împlinească scopul, pentru că ajungând la mormânt au descoperit că Hristos a înviat. Nu mai avea nevoie de aceste miruri făcute de mâna omului, extrase cumva din natură și făcute de mâna omului. Pentru că Hristos, prin învierea sa, a înnoit cu adevărat firea omenească, a dat un refresh fundamental la ceea ce înseamnă relația dintre Dumnezeu și om și ne-a pus și pe noi în această ecuație. Ne-a introdus și pe noi în această ecuație. Și primele martori ale învierii, ne place sau nu ne place, sunt aceste mironosițe femei. Aceste femei curajoase care, mergând să ofere ceva lui Hristos,
Au descoperit că Hristos le-a oferit ceva mult mai mare, mult mai important decât așteptarea lor. Ele mergeau să împlinească o tradiție pioasă. Nu facem și noi la fel, mergem la biserică pentru că așa m-a învățat mama și tata, pentru că așa am prins în satul sau în orașul meu, pentru că așa am învățat la ora de religie și de multe ori venind la biserică primim din partea lui Dumnezeu ceva mult mai mare decât ne-am fi așteptat noi. Mergeau femeile mironosițe ca să se întâlnească cu un Hristos mort, un Hristos răstignit, un Hristos batjocorit și dau de un Hristos înviat. Lui Dumnezeu îi place să lucreze așa. Gândiți-vă la drepții Ioachim și Ana, cum cereau ei lui Dumnezeu un copil acolo. Un băiețel sau o fetiță, să fie ceva acolo care să le poartă, să le ducă numele mai departe. Și ce le-a dat Dumnezeu? A dat-o pe însăși Maica Domnului. Evreii au cerut lui Dumnezeu acolo o eliberare și ei să iasă, să fie și ei un popor. Și Dumnezeu ce face? Le trimite pe Moise, marele proroc. Și ce ieșire minunată din Egipt. Și ce lege le-a dat. Și ce țară din care curge lapte și miere. Noi când cerem, de obicei nu prea știm să cerem. Domnul Hristos a spus chiar odată teribilele cuvintele, nu știți ce cereți. Și avem această surpriză a mironosițelor femei ca mergând în preajma lui Dumnezeu să vedem că Dumnezeu ne dă ceva mai mult. Noi venim la biserică și mă uit pe pomelnicele noastre. Dă, Doamne, sănătate. Dă, Doamne, nu știu, să îmi iasă bine lucrul acela sau să găsesc de lucru. Dă, Doamne, să iau note bune la școală și așa mai departe. Și a rare ori găsim acolo, Doamne, dă-mi o leacă de înțelegere, că notele bune le pot lua prin o leacă de învățare, prin deschiderea unei cărți și printr-o noapte, să spunem, pierdută acolo. Dar leacă de înțelegere în casă nu cumpăr de nicăieri. Aia nu se găsește la magazin. Mergem și spune lui Dumnezeu să ne dea un servici, dar posibilitatea de a merge la un servici care să te odihnească lăuntric și care să-ți placă, asta nu găsește atât de ușor. Și vedeți cum venim la Dumnezeu și cerem lucrurile noastre mărunte, importante pentru noi, dar mărunte, credeți-mă, și Dumnezeu ne dă întotdeauna ceva în plus, ceva mai mult. Vedeți, asta înseamnă de fapt a da un refresh relației noastre cu Dumnezeu. Pentru că să știți că și relațiile, mai mult decât orice, au nevoie de către un refresh. Vedeți, dacă într-o familie nu există aceste momente de împrospătare, familia la un moment dat intră într-un soi de obișnuință, într-un soi de plictis. Când ați dus bărbaților ultima dată o floare, prietenilor sau soțiilor voastre? Înseamnă că aveți nevoie de un refresh. Faceți-o astăzi. Femeilor, când ați făcut ultima dată mâncarea aia care îi place lui și nu simpli cartofi prăjiți sau ce îi puneți în față ori de câte ori veniți și voi și ei obosiți de la serviciu. Dacă n-ați făcut-o de multă vreme, e timpul să o faceți. Aveți nevoie de un refresh. Când v-ați spus ultima dată unii altora, auzi, eu chiar țin la tine, nu știu cum o fi, dar eu chiar țin la tine. Mi-ești dragă, măi. Dacă n-ați spus-o de multă vreme, aveți nevoie de acest refresh. Pentru că dacă nu spuneți voi, s-ar putea să fie altcineva care să o spună. Și nu trebuie să o faceți din pricina acestei amenințări, ci pentru că această prospețime face ca relația voastră să crească și să meargă mai departe. Copiilor noștri, după aceea, ne obișnim cu dânsi niște copii crescuți de dimineață până seara tot de altcineva. Și când ajungem acasă, suntem într-adevăr obosiți. Și îi punem în fața televizorului și o să avem copii crescuți de altcineva și de televizor. Faceți ceva în această relație și dați un refresh. Mergeți la un fotbal cu băiețelul vostru. Sau mergeți la cumpărături cu fetița voastră. Nu știu. Faceți ceva care să dea acolo refresh-ul acela, împrospătarea aceea. Pentru că fără aceste lucruri, să știți că viața nu poate merge înainte. Și cum avem noi, între noi oamenii, nevoie de acest refresh, așa avem și în relația cu Dumnezeu nevoie de acest refresh. Cum v-ați simțit atunci când v-ați spovedit ultima dată? Nu o leacă mai liber, o leacă mai bine, o leacă mai eliberați, cum spunem noi. Asta înseamnă împrospătare. Asta înseamnă să te simți bine în propria piele. Pentru că, din păcate sau din fericire, altă piele nu avem decât pielea proprie. Nu putem să împrumutăm pielea altuia și să spunem, vai ce bine. După ce ne-am împărtășit iarăși,
cât de bine ne-am simțit atunci când am primit acel har și acea binecuvântare de la Dumnezeu. Asta înseamnă să dăm iarăși un refresh. Refresh înseamnă să dai atunci când te duci și în loc să te uiți la televizor, nu știu la ce, mai citești o pagină din Scriptură sau îți mai faci canonul pe care Dumnezeu știe de când nu l-am mai făcut. Este acolo o rugăciune mică. Că zice Hristos, unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Și iarăși spune, tu dacă vrei să te rogi, încuie-te, închide-te în cămara ta lăuntrică și eu voi fi acolo, îmi voi face eu locaș și Tatăl meu acolo în sufletul tău. Dacă Hristos nu vine acolo, nu știu cum aș putea spune că relația mea cu El este cu adevărat una funcțională. Pentru că, fraților și surorile, aceste gesturi mici fac ca viața noastră să meargă de pe azi pe mâine cu o prospețime mereu înnoită. Dacă nu există aceste gesturi mici, să știți că nu suntem capabili nici de gesturi mari. Dacă acei creștini din Etiopia sau din Egipt care au fost decapitați în fața camerelor de luat vederi nu aveau în fiecare zi un moment de rugăciune, un moment de aprofundare a relațiilor cu Dumnezeu, nu puteau să treacă prin această experiență. Ce Dumnezeu? De aia sunt mai bine să trăiesc. De ce să, atunci când îmi pune omul acela cuțitul la gât, eu să nu mă lepăd de Hristos? Și totuși toți au murit murmurând numele lui Isus. Toți au murit murmurând numele lui Isus. În închisorile comuniste se relatează câteva gesturi din acestea absolut extraordinare. Nicolae Steinhardt, de pildă, în Jurnalul Fericirii, vorbește de un moment în care, într-o închisoare, într-o celulă super aglomerată, mai apare un alt lot de deținuți cu porunca expresă ca să fie și ei acomodați acolo. Unde să-i mai pui când ei stăteau ca sardelele unul lângă celălalt? Nicolae Steinhardt, văzând unul mai plinuț așa, îi se face milă de dânsul și spune, uite, eu cât de cât am dormit un pic, tu cine știe de pe unde ești adus? I-a dat mâna și a spus, poftește tu aici în locul meu. Și el vreo noapte, 2 nopți, a dormit și el cum a putut, așa, pe o banchetă acolo. Pentru că după această experiență a venit Iisus Hristos în carne și oase la dânsul. Și relatează el în acel jurnal al fericirii ce bucurie și ce mulțumire și ce lumină l-a vizitat pe dânsul. Un altul, Mircea Vulcănescu, un mare spirit, un mare intelectual al perioadei interbelice, a ajuns și el în închisoare, pentru că făcuse parte dintr-un guvern considerat fascist și a observat că un coleg de celulă, atunci când era scos la plimbare în curtea interioară a închisorii, se întorcea tot timpul cu mâinile rănite. Avea o boală marcată în special prin proastă circulație periferică, adică nu circula sângele pe acolo cum trebuie. Și ori de câte ori intra în contact cu frigul, zice, pielea îi crăpa și începea efectiv să-i curgă sânge. Și gardienii nu le păsa. Putea să-l lase înăuntru, nu, trebuia să iasă afară. Și pentru omul acesta a ieși afară era un chin teribil. Și ce a făcut acest Mircea Vulcănescu? Primise de la bunica lui o pereche de ciorapi de lână. Și și-a propus să-i facă omului ăstuia niște mânuși de lână. Dar cu ce să-i facă? El nu știa să croșeteze, să împletească. A luat și a desfăcut fir cu fir ciorapii și a văzut cum a făcut bunica lui atunci când a făcut ciorapii și desfăcându-i a înțeles care este procesul. După aceea, de prin saltele, a găsit 2 sârme și a făcut în așa fel încât de Sfântul Nicolae, omul ăsta a primit niște mănuși de lână cu ajutorul cărora a supraviețuit închisoare. Un altul, e vorba despre Valeriu Gafencu, a trecut printr-o experiență mult mai profundă. Fiind internat la Târgu Ocna și fiind bolnav cu plămânii, primește oarecum așa printr-o oarecare minune niște antibiotice. Nu sunt ca acum antibiotice, nu era ca acum cum sunt acum antibiotice pe la farmacie. Se găseau foarte greu, dar avea un efect extraordinar și el primise câteva tablete cu ajutorul cărora și-ar fi salvat viața. Și cu toate acestea nu face asta. Vede pe cineva într-o situație mai gravă decât dânsul, un pastor protestant de origine evreiască, Richard Wurmbrand, și îi dă aceluia. Și el moare. Celălalt trăiește. Și a trăit să meargă și să spună în lumea întreagă cum a supraviețuit el, cum a trăit el.
un loc pe un pat, o pereche de mănuși, niște pastile. Atâta costă raiul, fraților. Un loc pe un pat, o pereche de mănuși și niște pastile. Vedeți cât de mici și cât de neînsemnate par aceste gesturi cu ajutorul cărora oamenii aceștia au câștigat raiul. Mironosițele femei au ajuns faimoase pentru că într-o duminică dimineață și-au lăsat bărbații pe acasă și copiii și familiile și au spus: eu mă duc la Hristos. Mă duc la biserică pentru că trebuie să împlinesc tradiția. Și ați văzut ce au primit? Au primit întâlnirea cu Hristosul cel înviat. Ele poate să spună înaintea tuturor celorlalți că l-am văzut pe Domnul. L-am cunoscut pe Domnul, l-am auzit pe Domnul. Așa și noi, fraților și surorilor, Domnul trebuie să fie chemat și dacă îl chemăm, trebuie să fie primit în viețile noastre atunci când vine pentru a da un refresh experiențelor noastre cotidiene. Pentru că alminteri aceste experiențe cotidiene nu se deosebesc de alte experiențe cotidiene. Să știți că o grămadă de vietăți se nasc, cresc, se împerechează și mor. Noi oamenii avem de la Dumnezeu capacitatea de a face aceste lucruri într-un alt fel, care să ne ajute să creștem lăuntric și care cu adevărat ne ajută să ne punem în prezența lui Dumnezeu într-un fel frumos, într-un fel care să ne onoreze și care să-L onoreze. De aceea, în această zi binecuvântată, să rugăm pe Sfintele Femei Mironosițe ca în primul rând să găsim curajul. Știți care e prima treaptă pentru vindecare de o dependență sau de o boală sau de știu eu ce altce lucru, este să-ți dorești asta. Și pentru a-ți dori trebuie să ai o leacă de curaj. Vreau ca de acum lucrurile să le fac altcumva decât cum le-am făcut până acum. Vreau să-L pomenesc mai des pe Dumnezeu. Vreau să aflu mai mult despre Dumnezeu. Vreau să aflu mai mult despre relația cu soția sau cu soțul sau cu copiii sau despre modul în care prezența mea în societate poate să fie cu adevărat prezența lui Dumnezeu. Ca omul uitându-se, cum spune la Sfânta Evanghelie, ca omul uitându-se la mine să nu vadă doar un biped care merge de în punctul A până în punctul B, fără nicio destinație precisă, cu alte cuvinte, fără niciun fel de a marca spațiul prin care a trecut, fără niciun fel de scop și fără niciun fel de țintă. Și cum zice Evanghelia? Ca oamenii uitându-se la faptele voastre cele bune, să slăvească pe Tatăl meu care este în ceruri. Și fiind așa cu Dumnezeu aici, vă obișnuiți cu ideea că sunteți cu Dumnezeu. Și atunci când vom merge împreună dincolo, Dumnezeu nu ne va apărea ca un străin. Se spune chiar că iadul este populat cu acei care se află în incapacitate de a recunoaște pe Dumnezeu. De ce? Pentru că toată viața lor ei nu L-au văzut pe Dumnezeu. Nimic din ceea ce făceau, nimic din ceea ce credeau, în nicio alegere a lor Dumnezeu nu a fost prezent. De aceea, Sfintele Femei Mironosițe să ne dea în primul rând curaj de a provoca niște credințe de ale noastre, care credem noi că sunt sigure, stabile și pentru că sunt ale noastre în primul rând. De a ne provoca în primul rând niște credințe de ale noastre care ne opresc de la credința cea adevărată în Hristos Iisus și în libertatea fundamentală a spiritului nostru. Și apoi ca femeile mironosițe trebuie să pornim la drum. Este un drum uneori plin de pericole. Dar știți ce? Ai pe cineva care la un moment dat poate să-ți spune: vezi, acolo este o piatră, ridică piciorul. Sau dacă nu ai ridicat piciorul, când ți-a spus el să ridici piciorul și te-ai lovit, va veni și te va vindeca. Pentru că este milă. Și treaba lui asta este, să mântuiască. Numele lui este Mântuitorul, Iisus Hristos. Acolo dacă este un spin, te va învăța cum să-l dai la o parte ca să mergi pe calea aceasta și să-ți fie bine. Ce interes ar avea Dumnezeu să te mântuiască? Ce ar obține El din chestia asta? Putem noi să-i dăm cu adevărat ceva la schimb pentru împărăția Lui? Nimic nu putem să-i dăm. Îi dăm ceea ce mergem noi când murim. Ce luăm cu noi? Ai nimic. Și totuși luăm ceva. Luăm această cale pe care o avem în lăuntrul nostru. Luăm acest curaj pe care îl avem în lăuntrul nostru. Luăm această bucurie de a ne întâlni unii cu ceilalți sub binecuvântarea celuiași Dumnezeu. Și ce e mai frumos decât asta? Ce e mai frumos de a fi împreună, cum zice și psaltirea, cât de bine este și cât este de frumos să locuiască frații în unire.
să locuiască frații împreună. Căci unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, acolo sunt și eu cu ei. Iar în al treilea rând să rugăm pe Sfintele Femei Mironosițe ca pe lângă curaj și asumare, care este foarte important, să ne dea și acea deschidere, acea disponibilitate de a sesiza bucuria. Unul dintre scriitorii englezi cei mai apreciați și unul pe care îl apreciez eu foarte mult, C.S. Lewis, a scris o carte a convertirii sale care se numește chiar așa, Surprised by Joy. Surprins de bucurie. El a avut o experiență de credință cam cum avem noi toți la început. Vai, trebuie să mergem la biserică, vai, suntem mici, m-aș duce la fotbal, aș face nu știu ce. În momentul în care aduce la adolescență, zice, vai ce bine că am scăpat de mers la biserică și de Dumnezeu și de tot ce se întâmplă pe acolo. Dar cu încetul el este surprins de această bucurie, care se arată, culmea, și vă invit să citiți această carte pentru că este absolut formidabilă, se arată această bucurie într-o lectură, într-o mâncare mâncată împreună cu prietenii, într-un spirit de familie pe care îl trăiește ori de câte ori merge acasă, într-o bucurie a întâlnirii cu colegii lui de școală și așa mai departe. Și această bucurie pe care au simțit-o femeile mironosițe în dimineața învierii este această bucurie care l-a surprins pe C.S. Lewis și care l-a făcut să fie un creștin extraordinar și un apologet al creștinismului de cea mai înaltă clasă. Și noi suntem cu toții cumva în patria lui și cred că îi suntem datori cumva să fim și noi surprinși de această bucurie a învierii pe care Domnul Dumnezeu, vedeți, nu o ține să o dea doar o dată pe an. O dă în fiecare duminică, pentru că fiecare duminică înseamnă de fapt o nouă slujbă de înviere. A știut Hristos că avem nevoie de această slujbă de înviere, de această lumină, de a fi conectați din nou la bunătatea și binecuvântarea Lui și ne-a făcut posibil lucrul acesta. De aceea, curaj, asumare, deschidere pentru a primi bucuria și toate aceste trei împreună formează nevoia noastră de a da un pic de mai multă prospețime relațiilor dintre noi, relațiilor cu Dumnezeu, relațiilor la urma noastră cu noi înșine. Domnul Dumnezeu să binecuvinteze pentru rugăciunile Sfinților care ocrotesc acest așezământ și ale Sfintelor Femei Mironosițe, să binecuvinteze această comunitate și pe păstorul ei și să trăiți într-un mult și binecuvântați ani. Domnul Dumnezeu să vă miluiască, să vă îndrepteze, să vă lumineze, să vă binecuvinteze, să vă dăruiască pace acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.